Piața era un cuptor de praf și soare. Căldura amiezii ondula aerul deasupra pietrelor de râu, făcând contururile să tremure. În mijlocul acestui infern tăcut, un cerc de oameni se strânsese ca o menghină în jurul unei figuri fragile. Ilie stătea nemișcat, cu umerii aduși, un bătrân subt de vlagă, a cărui singură ofensă părea să fie existența sa. Insultele zburau spre el ca niște pietre invizibile, lovindu-l fără să-l clatine. Privirea lui era goală, ațintită undeva dincolo de fețele transfigurate de ură. O mână tremurândă, ascunsă la piept, strângea un obiect mic, metalic și rece, o ancoră într-o mare de dispreț. Fiecare îmbrânceală îl împingea mai adânc în sine, într-un loc unde zgomotul mulțimii se pierdea, lăsând în urmă doar o resemnare grea, veche de 10 de ani. Demnitatea lui nu era o sfidare, ci o tăcere profundă, de neînțeles pentru cei care voiau să-l vadă zdrobit. Din spatele mulțimii, un țipăt a sfâșiat aerul încins, mai ascuțit decât orice insultă de până atunci. Nu vă atingeți de omul acela, mi-a distrus viața. Vocea era a Elenei, o femeie cu chipul brăzdat de o durere care nu se vindecase niciodată. Ochii ei negri adânciți în orbite ardeau cu focul unei amintiri vii, tragedia care marcase satul pentru totdeauna. Strigătul ei a fost un verdict. Furia colectivă, până atunci difuză, a căpătat un nume și o țintă precisă. Mâinile au început să se întindă spre Ilie, nu doar să-l îmbrâncească, ci să-l apuce, să-l sfâșie. El nu a tresărit, doar a închis ochii pentru o clipă, ca și cum s-ar fi pregătit pentru un impact inevitabil. Liniștea lui era o anomalie în mijlocul vacarmului. Un scut invizibil pe care violența gloatei părea incapabilă să-l penetreze. Pentru ei, tăcerea lui era o confirmare a vinovăției. Un motor puternic a rupt vraja sângeroasă. Zgomotul s-a apropiat rapid, dominând vocile și forțând mulțimea să se întoarcă. O mașină neagră, oficială, cu geamuri fumurii, a înaintat încet, dar implacabil, despicând cercul de oameni ca un spărgător de gheață. S-a oprit la câțiva metri de scenă, iar motorul a amuțit, lăsând în urmă o tăcere grea, plină de așteptare. Portiera din spate s-a deschis cu un sunet sec. Un bărbat în uniformă militară impecabilă a coborât. Generalul Coman. Statura lui impunătoare, medaliile care sclipeau orbitor în soare și privirea sa rece, tăioasă, au înghețat pe loc orice intenție violentă. Autoritatea emana din el ca o undă de șoc. A examinat scena cu o eficiență calculată, o privire care evalua și judeca totul într-o fracțiune de secundă. Ochii săi s-au plimbat peste fețele înfierbântate, oprindu-se, în cele din urmă, asupra bătrânului prăbușit din centru. Generalul a făcut câțiva pași înainte, cizmele lui lustruite scârțâind pe pământul uscat. Fiecare pas era măsurat, plin de greutatea funcției sale. Mulțimea i-a făcut loc în tăcere, un val uman care se retrăgea în fața legii întruchipate. Expresia lui Coman era una de iritare controlată a omului obișnuit să rezolve problemele cu un singur ordin, fără complicații. Pentru el, Ilie era doar un obstacol în calea ordinii publice, un bătrân anonim care trebuia îndepărtat. S-a oprit la o distanță de 2 pași, pregătindu-se să rostească sentința administrativă care ar fi pus capăt circului. În acel moment, Ilie și-a ridicat capul. Nu era teamă în ochii lui, nici rugăminte, doar o recunoaștere obosită. În lumina soarelui, degetele lui slăbite s-au deschis ușor, lăsând să se întrevadă luciul tocit al unei busole vechi de alamă. Privirile celor 2 bărbați s-au întâlnit peste abisul anilor. Generalul Coman a simțit cum aerul din jurul său se subțiază, cum zgomotul mulțimii se transformă într-un bâzâit îndepărtat și lipsit de sens. În fața lui nu mai stătea un cerșetor oarecare, un element perturbator ce trebuia evacuat cu eficiență militară. Chipul acela subt, brăzdat de o resemnare adâncă, era o pagină smulsă dintr-o carte pe care o crezuse arsă cu 10 de ani în urmă. Fiecare rid de pe fața lui Ilie era o amintire, fiecare fir de păr alb un reproș tăcut. Uniforma părea dintr-o dată prea strâmtă, medaliile atârnau greu. Ca niște ancore care îl trăgeau înapoi într-un trecut pe care și-l construise cu atâta migală să-l uite. A înghețat pentru o fracțiune de secundă, o ezitare imperceptibilă pentru gloată, dar un cutremur devastator pentru el. Omul pe care îl sacrificase pentru a-și clădi gloria stătea acum în fața lui, o fantomă în carne și oase, apărută în mijlocul deșertului său moral. Privirea lui Ilie nu conținea nici ură, nici teamă, nu era o privire care cerea dreptate sau milă.
Era ceva mult mai greu de suportat, o recunoaștere obosită, lipsită de orice urmă de surpriză. În ochii lui se citea doar o dezamăgire vastă și liniștită, ca un ocean după o furtună de neuitat. Era privirea unui mentor care își vede discipolul rătăcit, o privire care nu condamna, ci doar constata o pierdere ireparabilă. Această absență a furiei l-a dezarmat pe Coman mai mult decât ar fi făcut-o orice acuzație directă. Un om furios putea fi înfruntat, un om speriat putea fi dominat. Dar un om care te privea cu o tristețe calmă, ca și cum ar fi înțeles totul de la bun început, era un judecător în fața căruia orice formă de autoritate se prăbușea. Tăcerea lui Ilie era un tribunal din care generalul nu avea cum să evadeze. Apoi, o sclipire. Soarele amiezii a lovit metalul tocit al obiectului pe care Ilie îl ținea strâns în palmă. O busolă veche de alamă. Pentru mulțime era doar un gunoi, un nimic. Pentru Coman a fost ca un fulger care i-a străpuns inima. A recunoscut-o instantaneu. A revăzut mâinile tinere și stângace ale cadetului care fusese odată, primind-o de la comandantul său. I-a auzit din nou vocea caldă, dar fermă, a lui Ilie. Ca să nu-ți pierzi niciodată nordul, băiete. Integritatea este singura busolă a unui soldat. Cuvintele acelea îngropate sub straturi de ambiție și compromis au ieșit la suprafață cu o forță violentă, acuzatoare. Busola nu mai era un simplu obiect, ci o materializare a conștiinței sale trădate, o dovadă tăcută a drumului greșit pe care îl alesese cu atâția ani în urmă, atunci când își abandonase adevăratul nord. Un conflict brutal s-a dezlănțuit în interiorul generalului. Instinctul, antrenamentul, întreaga sa carieră îi dictau să acționeze. Trebuia să restabilească ordinea, să disperseze mulțimea, să-l îndepărteze pe bătrân și să continue ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat. Era o problemă administrativă, o simplă chestiune de menținere a păcii, dar ceva îl țintuia locului. Fantoma aceea din fața lui, cu busola adevărului în mână, îi paraliza voința. Fiecare fibră a ființei sale striga că trebuie să-și apere poziția, onoarea, imaginea publică pe care o construise cu atâta grijă. Însă o parte din el, o voce pe care o credea amuțită pentru totdeauna, șoptea că onoarea sa fusese pierdută exact în momentul în care îl trădase pe omul acesta. Autoritatea sa exterioară era intactă, dar cea interioară se făcea fărâme cu fiecare secundă de tăcere. Tăcerea se întindea ca un abis între cei doi bărbați, înghițind furia mulțimii. Oamenii priveau confuzi, trecând de la figura impunătoare a generalului la cea fragilă a bătrânului. Așteptaseră o sentință rapidă, un gest de putere care să confirme judecata lor. În schimb, asistau la un dialog mut, de neînțeles. Tensiunea se putea tăia cu cuțitul. Murmurele au început să se propage. Șoapte pline de nedumerire. De ce ezita generalul? Ce era atât de special la acel bătrân prăfuit încât să oprească în loc întruchiparea legii? Ezitarea autorității a plantat prima sămânță de îndoială în mintea lor. Poate că lucrurile nu erau atât de simple pe cât păreau. Scena, care începuse ca un linșaj public, se transforma treptat într-un mister la care nimeni nu avea răspuns. Elena, femeia al cărei strigăt declanșase confruntarea, privea cu ochii măriți de neîncredere și de o furie reînnoită. Durerea ei cerea o victimă, o încheiere, o justiție vizibilă și imediată. Pentru ea, Ilie era monstrul care îi răpise viitorul, iar generalul era salvatorul care trebuia să execute sentința. Dar salvatorul stătea nemișcat, prins într-o transă inexplicabilă. Această pauză era pentru ea o trădare a suferinței ei. A doliului întregului sat. A strâns pumnii, simțind cum lacrimile de frustrare îi se adună în colțul ochilor. Voia să țipe din nou, să-l scuture pe general din letargia lui, să-i amintească de ce era acolo. Însă ceva din intensitatea tăcerii dintre cei doi bărbați o oprea. O forță invizibilă care îi spunea că asista la ceva mult mai vechi și mai profund decât propria ei tragedie. Cu un efort vizibil, generalul Coman a clipit, rupând contactul vizual cu Ilie. A tras aer în piept, un gest mecanic pentru a-și recăpăta controlul. Și-a aranjat tunica, netezind o cută inexistentă, un act reflex prin care încerca să-și reașeze armura de autoritate la locul ei. Privirea i s-a plimbat din nou peste mulțime, de data aceasta mai rece, mai distantă, ca și cum ar fi vrut să șteargă momentul de vulnerabilitate pe care, poate, doar el îl simțise. Trebuia să acționeze. Lumea îl privea. Istoria lui personală era o chestiune privată. Datoria sa era publică.
A strâns din dinți, forțându-se să redevină generalul Coman, omul care nu ezita, omul care dădea ordine, nu cel care era bântuit de fantome în plină zi. A decis să pună capăt scenei, indiferent de costul personal. A făcut un pas înainte, apoi încă unul. Cizmele lui scârțâiau pe pământul uscat, fiecare pas răsunând ca o sentință în tăcerea apăsătoare. Mulțimea s-a dat înapoi instinctiv, creând un culoar între el și Ilie. Toți ochii erau ațintiți asupra lui, așteptând verdictul. Se apropia de bătrân nu ca un ofițer care restaurează ordinea, ci ca un om care se apropie de oglinda propriei sale conștiințe. Fiecare metru parcurs părea să adauge o greutate suplimentară pe umerii săi. Nu se mai simțea puternic și în control. Se simțea expus, judecat de privirea acelui om și de obiectul mic și strălucitor pe care îl ținea în mână. Înaintarea sa nu era un act de putere, ci o capitulare lentă în fața unui adevăr inevitabil. Când generalul a ajuns la doar câțiva pași de el, Ilie nu a tresărit. Nu și-a ridicat privirea pentru a-l înfrunta din nou. În schimb, a făcut un gest de o simplitate devastatoare și a plecat capul și a privit busola din palma sa, ca și cum nimic altceva în lume nu mai conta. A fost un gest de renunțare, dar nu de înfrângere. Prin acest act, el i-a transmis generalului că dialogul lor tăcut se încheiase. Nu mai avea nimic de spus sau de arătat. Adevărul fusese prezentat. Restul depindea de conștiința celuilalt. Acest gest subtil a inversat complet rolurile. Bătrânul vulnerabil, încolțit de mulțime, devenise dintr-o dată judecătorul tăcut. Iar generalul atotputernic era acum acuzatul, forțat să se confrunte singur cu propria sa sentință. Coman s-a oprit brusc. Era suficient de aproape să vadă tremurul fin al mâinilor lui Ilie, pielea uscată și crăpată de soare și de ani. A deschis gura, pregătit să rostească ordinul standard de arestare pentru tulburarea liniștii publice. Cuvintele erau pe buze, reci și impersonale, dar în fața demnității tăcute a bătrânului, ele sunau fals, ca o blasfemie. Nu le putea rosti. A simțit cum privirile tuturor îl apasă, cum așteptarea mulțimii devine o povară insuportabilă. Orice ar fi spus, orice ar fi făcut, ar fi fost o minciună. În acel moment de paralizie morală, a înțeles că singura cale de ieșire nu era înainte prin exercitarea puterii, ci înapoi, prin recunoașterea vinei, dar încă nu era pregătit. Într-un gest care a șocat pe toată lumea, generalul Coman s-a întors brusc, ignorându-l complet pe Ilie. Privirea sa de oțel a căzut asupra unuia dintre subordonații săi, care aștepta încremenit. Vocea i-a ieșit aspră, un ordin tăios care a spart tăcerea ca un bici. Dispersați mulțimea, imediat. Soldatul a tresărit, pregătindu-se să execute ordinul. Dar generalul nu terminase. Fără să se întoarcă spre Ilie, dar cu privirea pierdută undeva deasupra capetelor oamenilor, a adăugat cu o voce mai joasă, aproape un murmur, dar suficient de clară pentru a fi auzită de cei din apropiere. Și pe omul acesta, lăsați-l în pace. Apoi, fără nicio altă explicație, s-a întors pe călcâie și s-a îndreptat spre mașina sa, lăsând în urmă o piață plină de confuzie, o acuzație nerostită și sămânța unui conflict care abia începuse să încolțească. Odată întors în biroul său somptuos, unde aerul condiționat răcea o tăcere de mormânt, șocul inițial al generalului Coman s-a transformat într-o furie rece, calculată. Imaginea busolei de alamă îi ardea pe retină, o acuză tăcută care îi submina fundația întregii sale existențe. Autoritatea sa, construită cu atâta migală de-a lungul deceniilor, fusese fisurată în public de simpla prezență a unui bătrân neajutorat. Era o slăbiciune pe care nu și-o putea permite. S-a plimbat agitat prin încăpere, pașii săi înăbușiți de covorul gros, ca un animal în cușcă. Nu era loc de vinovăție, ci doar de strategie. Fantoma aceea trebuia exorcizată, nu prin forță brută, ci prin anihilare morală. Trebuia să-l distrugă pe Ilie nu ca om, ci ca purtător al unui adevăr periculos. A hotărât cu o determinare de oțel că singura soluție era să-l transforme pe mentorul său într-un nebun în ochii lumii, pulverizându-i credibilitatea înainte ca acesta să poată rosti vreun cuvânt. L-a convocat pe căpitanul Ionescu, un tânăr ofițer ambițios, a cărui loialitate era direct proporțională cu dorința sa de a avansa în grad. Generalul nu și-a arătat nicio clipă tulburarea interioară. Cu o voce monotonă, lipsită de orice inflexiune, i-a prezentat situația ca pe o problemă administrativă minoră. Bătrânul din piață, Ilie, a început el, privindu-l fix pe subaltern, are o istorie de instabilitate mentală.
un fost soldat cu traume de război care de ani de zile răspândește povești fanteziste. Este un pericol pentru ordinea publică. Ordinul a fost clar și tăios să se inițieze o anchetă discretă, dar amănunțită, asupra trecutului lui Ilie. Să se caute orice dovadă de comportament deviant, orice mărturie care să-i ateste alienarea. Scopul nu era să se descopere adevărul, ci să se fabrice o realitate convenabilă. Căpitanul a încuviințat cu ochii sclipind de zel. Plecase din biroul generalului convins că îndeplinea o misiune nobilă, protejând onoarea armatei de calomniile unui bătrân senil. A doua zi, presiunea s-a materializat sub forma unei vizite neanunțate. Doi bărbați în haine civile, cu fețe impasibile și maniere oficiale, au apărut la ușa colibei dărăpânate a lui Ilie. Nu au fost violenți, dar prezența lor emana o amenințare rece, o intruziune care viola singurătatea bătrânului. I-au pus întrebări condescendente menite să-l încurce, să-l facă să pară confuz. Vă amintiți ce ați mâncat ieri, domnule Ilie? Mai știți în ce an suntem? Au răscolit prin puținele lui bunuri, sub pretextul căutării unor documente, dar în realitate sperând să găsească ceva bizar, ceva care să le confirme scenariul. Ilie a rămas tăcut pe tot parcursul inspecției, privindu-i cu o resemnare adâncă care părea să-i irite și mai tare pe intruși. Demnitatea sa liniștită era un zid de care se loveau toate încercările lor de a-l provoca. Busola, ancora sa tăcută, era ascunsă într-un loc doar de el știut, departe de ochii lor profanatori. Umilirea a continuat pe o cale mai perfidă, cea medicală. Generalul Coman a aranjat ca medicul satului, un om datornic și ușor de intimidat, să-i facă lui Ilie o evaluare psihiatrică de rutină. Vizita a fost un simulacru grotesc de act medical. Doctorul, transpirând vizibil, i-a pus întrebări capcană, amestecând compasiunea prefăcută cu insinuări clinice. Am auzit că aveți coșmaruri despre pod, Ilie. Este adevărat că vorbiți singur despre asta? Uneori mintea ne joacă feste la bătrânețe. Ilie l-a privit direct în ochi, fără să răspundă. Tăcerea sa nu era goală. Era plină de o înțelegere dureroasă a lașității umane. Medicul a plecat în grabă, scriind în fișa medicală exact diagnosticul care îi se ceruse. Tulburare delirantă cronică cu episoade de confuzie. Recomandare de internare pentru siguranța publică. Sentința fusese pronunțată, deghizată în limbaj medical, iar adevărul era acum, oficial, o boală. Odată ce raportul medical a fost semnat, mașinăria de zvonuri a fost pusă în mișcare cu o eficiență militară. Căpitanul Ionescu s-a asigurat că diagnosticul ajunge pe căi neoficiale la urechile potrivite din sat. Șoaptele s-au răspândit ca un foc de miriște. Săracul Ilie și-a pierdut mințile de tot. Generalul a avut dreptate să-l protejeze, e un om bolnav. Acum se explică totul. Pentru săteni era o soluție confortabilă care le absolvea propria cruzime din piață. Elena a primit vestea cu o ușurare amară. Durerea ei găsise în sfârșit o validare oficială, chiar dacă era una falsă. Injustiția nu mai era doar o opinie a mulțimii, ci un fapt certificat de autorități. Ilie nu mai era doar un proscris, ci un nebun periculos, un caz social care trebuia izolat. Fusese deposedat nu doar de onoare, ci și de propria sa rațiune în ochii lumii. Apogeul cruzimii a fost atins într-o dimineață cenușie, când o ambulanță a oprit în fața colibei lui Ilie. Nu era un act de salvare, ci o sentință finală. Generalul Coman dăduse ordinul ca bătrânul să fie luat în grijă, un eufemism pentru internarea forțată într-un azil îndepărtat, un loc unde vocile incomode dispăreau pentru totdeauna. Doi infirmieri robuști l-au abordat cu o blândețe falsă. Spre surprinderea lor, Ilie nu s-a opus, părea că se aștepta la acest deznodământ. S-a ridicat încet și-a aranjat hainele ponosite și i-a urmat fără un cuvânt. Înainte de a urca, s-a oprit pentru o clipă și a privit spre sat. Fețele curioase și vinovate care îl spionau de după perdele nu i-au smuls nicio reacție. Părea că se despărțea nu de oameni, ci de un peisaj al unei vieți pe care o acceptase de mult. Pentru generalul Coman, care observa scena de la distanță din siguranța mașinii sale, acesta era momentul victoriei absolute. Problema fusese eliminată. Însă, în momentul în care ușile ambulanței s-au închis cu un zgomot metalic, sec, generalul nu a simțit triumful pe care îl anticipase. În locul satisfacției, un gol rece i s-a instalat în stomac. Prin geamul mic și prăfuit al vehiculului, a zărit pentru o ultimă oară chipul lui Ilie. Nu era un chip învins,
Era senin, împăcat, privirea lui fiind ațintită undeva departe, dincolo de pereții închisorii sale mobile. Coman a înțeles cu o claritate terifiantă că, deși înlăturase omul, nu putea înlătura adevărul. Prin încercarea de a-l reduce la tăcere, nu făcuse decât să amplifice ecoul propriei conștiințe. Tăcerea pe care o orchestrase cu atâta grijă se transforma acum într-un vuiet asurzitor în interiorul său. Câștigase războiul public, dar tocmai pierduse pacea cu sine însuși pentru totdeauna. Aroganța sa atinsese apogeul, dar acum se prăbușea, lăsând în urmă doar o fisură adâncă de spaimă. Zilele în azil se scurgeau una după alta, identice și cenușii, ca mărgelele unui metanier nesfârșit. Pereții scorojiți, impregnați cu mirosul acru de dezinfectant și singurătate, păreau să absoarbă orice urmă de viață. Ferestrele înalte, cu gratii discrete, decupau bucăți de cer impersonal, o libertate abstractă și inaccesibilă. Aici timpul nu mai curgea, ci stagna, o apă tulbure în care amintirile plutou ca niște frunze moarte. Ilie nu se împotrivea acestei stări de suspendare. Își găsise un ritm propriu, o disciplină interioară care îl izola de degradarea din jur. Se trezea în zori, își făcea patul cu o precizie militară și petrecea ore în șir în curtea interioară, un petic de pământ bătătorit înconjurat de ziduri înalte. Nu vorbea cu nimeni, dar privirea sa calmă, atentă, înregistra totul de la zborul unei păsări până la jocul de umbre al norilor pe zid. Nu era un prizonier resemnat, ci un observator tăcut al propriei sale exilări. În acest univers încremenit, vizita căpitanului Ionescu a fost o spărtură violentă. Tânărul ofițer a intrat în azil cu aerul superior al unui om aflat în misiune, convins de propria sa importanță și de justețea cauzei pe care o servea. Venise la ordinul direct al generalului Coman cu o sarcină clară: să confirme, fără urmă de îndoială, că Ilie era un om frânt, un bătrân rătăcit în labirintul propriei minți. Avea nevoie de o anecdotă, de un detaliu grotesc pe care să îl raporteze superiorului său, o dovadă care să sigileze dosarul și să liniștească orice urmă de neliniște ar fi putut încolți în conștiința generalului. A străbătut coridoarele lungi și reci. Cu o nerăbdare abia mascată, pregătit să asiste la spectacolul decăderii umane pe care îl anticipa. Pentru el, Ilie era deja un caz închis, o simplă formalitate în drumul său spre o nouă promovare. L-a găsit pe Ilie în curtea interioară, așezat pe o bancă de lemn putrezit. Nu părea deloc pierdut sau agitat, dimpotrivă era complet absorbit de o activitate meticuloasă. În fața lui, pe pământul bătătorit, aranjase o colecție de pietricele, crenguțe uscate și frunze. La prima vedere părea jocul absurd al unui copil bătrân, o manifestare a senilității pe care Ionescu venise să o confirme. Căpitanul s-a apropiat, schițând un zâmbet condescendent, pregătit să noteze mental detaliile pentru raportul său. Se simțea validat. Generalul avusese dreptate. Omul era complet nebun, pierdut într-o lume imaginară, construită din gunoaie adunate din curte. S-a oprit la câțiva pași, observând cu o curiozitate clinică, aproape amuzată, cum degetele subțiri ale bătrânului mutau, cu o grijă infinită, o pietricică albă dintr-un loc în altul. Însă, pe măsură ce privea mai atent, zâmbetul i-a înghețat pe buze. Haosul aparent a început să capete o formă, o logică terifiantă. Aranjamentul de pe jos nu era o joacă, era o hartă, o reproducere perfectă la scară a văii unde se prăbușise podul cu ani în urmă. Crenguțele marcau cursul râului, frunzele indicau zonele împădurite, iar pietricelele de diferite culori reprezentau fundațiile podului și punctele de sprijin de pe maluri. Era o analiză strategică a terenului, realizată cu o precizie pe care Ionescu o mai văzuse doar în manualele de la Academia Militară. Fiecare element era plasat cu un scop. Fiecare detaliu avea o semnificație. Inima a început să-i bată cu putere. Ceea ce vedea nu era opera unui nebun, ci a unei minți strălucite. O minte care, în loc să uite, rememora tragedia cu o claritate dureroasă și analitică. Ilie și-a ridicat pentru o clipă privirea de la harta sa improvizată și l-a privit pe Ionescu. În ochii săi nu era nici surpriză, nici teamă. Era doar o recunoaștere calmă, ca și cum prezența ofițerului ar fi fost un element previzibil în ecuația sa. Apoi, cu un gest lent, a luat o pietricică neagră, ascuțită, și a plasat-o într-un punct precis pe malul râului, departe de structura principală a podului. A atins-o ușor cu degetul, apoi și-a ridicat din nou ochii spre căpitan, fără să scoată un cuvânt. Mesajul era mut, dar asurzitor. Era punctul slab, eroarea de proiectare.
Detaliul fatal pe care nimeni nu îl luase în considerare era adevărul redus la o simplă piatră neagră așezată pe pământ. În acel moment Ionescu a simțit cum certitudinile sale se prăbușesc. Nu mai era un ofițer care inspecta un bolnav mental. Era un subaltern în fața unui strateg care tocmai îi demonstrase, fără cuvinte, întreaga amploare a unei catastrofe mușamalizate. Capitanul s-a retras cu pași lenți, simțind un fior rece pe șira spinării, în ciuda soarelui palid de toamnă. Nu a mai spus nimic. Nu mai era nimic de spus. S-a întors pe călcâie și a plecat în grabă, cu imaginea hărții de pietre arsă pe retină. Pe drumul de întoarcere, tăcerea din mașină era apăsătoare, întreruptă doar de zgomotul motorului. Încerca să-și ordoneze gândurile, să găsească o explicație logică, una care să se potrivească cu versiunea oficială. Poate era o coincidență, poate mintea sa îi juca feste, dar știa în adâncul sufletului că nu era așa. Văzuse luciditate, nu demență, văzuse geniu, nu nebunie. Loialitatea sa față de generalul Coman, până atunci de neclintit, era acum fisurată de o îndoială profundă, otrăvitoare. Începea să înțeleagă că misiunea sa nu fusese despre a confirma o boală, ci despre a îngropa un adevăr. Și acel adevăr, asemenea pietrei negre, era greu și de neclintit. Generalul Coman, în biroul său opulent, aștepta raportul cu o neliniște pe care nu și-o recunoștea nici sieși. Victoria sa părea din ce în ce mai goală. Imaginea lui Ilie, calm și demn în timp ce era urcat în ambulanță, îl bântuia. Avea nevoie de confirmarea lui Ionescu ca de un medicament, ca de o doză de uitare care să-i aline conștiința. Când capitanul a intrat, Coman i-a citit pe chip ezitarea înainte ca acesta să apuce să deschidă gura. Raportul a fost scurt, evaziv. Ionescu a vorbit despre starea de izolare a bătrânului, despre tăcerea sa, dar a omis detaliul esențial, harta de pietre. A spus doar cu o voce nesigură: "Este calm, domnule general, prea calm." Această descriere, în loc să-l liniștească pe Coman, i-a amplificat angoasa. Prea calm nu era descrierea unui om frânt, era descrierea unui om care așteaptă. Tăcerea capitanului spunea mai mult decât orice raport detaliat. Ceva era fundamental greșit în planul său. În sat, durerea Elenei nu se stinsese odată cu internarea lui Ilie. Dimpotrivă, se transformase într-o neliniște surdă. Verdictul oficial de nebunie îi oferise o explicație, dar nu și pace. Monstrul fusese înlăturat. Dar golul lăsat de moartea fiului ei rămăsese la fel de adânc. O întrebare o macina, o îndoială pe care se ferea să o rostească cu voce tare. De ce nu văzuse în ochii lui Ilie, în piață, nicio urmă de vinovăție? Văzuse doar o tristețe vastă, o resemnare care părea să o includă și pe ea în aceeași suferință. Mânată de o nevoie disperată de a închide acest capitol, de a privi în ochii nebunului și de a-i vedea în sfârșit decăderea, a luat o decizie care avea să-i schimbe viața. A hotărât să meargă la azil, voia să-l vadă învins, să-i arunce în față disprețul ei și să se convingă singură că justiția, chiar și una medicală, fusese făcută. Călătoria a fost lungă și tăcută. Fiecare kilometru o apropia de o confruntare pe care și-o imagina brutală și eliberatoare. Când a ajuns pe Tață, a fost întâmpinată de aceeași atmosferă rece și impersonală care îl impresionase și pe Ionescu. A cerut să-l vadă pe Ilie cu o voce fermă care abia îi trăda emoția. A fost condusă în aceeași curte interioară, acum pustie. Ilie stătea pe bancă, dar harta de pietre dispăruse, măturată de vânt sau de indiferența îngrijitorilor. Privea fix spre un punct de pe zidul din față, complet absorbit. Când a simțit prezența ei, s-a întors lent. Privirile li s-au întâlnit. Elena a deschis gura să țipe, să-l acuze, să-și verse toată amărăciunea adunată în ani de zile. Dar cuvintele i-au murit pe buze. În fața ei nu stătea un monstru, stătea un om bătrân, obosit, a cărui privire reflecta o durere la fel de profundă ca a ei. Au rămas așa pentru un timp care a părut o veșnicie, într-o tăcere încărcată de tot ce nu se spusese niciodată. Elena simțea cum furia îi se scurge din corp, lăsând în urmă doar o confuzie dureroasă. Ilie a fost cel care a rupt tăcerea, dar nu prin cuvinte. Privirea lui a coborât spre mâinile ei care strângeau convulsiv o poșetă veche. De lanțul poșetei atârna un mic medalion de argint în care se zărea fotografia decolorată a unui băiat zâmbitor. Fiul ei.
Ilie a privit medalionul, apoi s-a uitat din nou în ochii Elenei. Nu a spus nimic despre pod, despre acuzații, despre vină. A făcut doar un gest simplu. A înclinat ușor capul, într-un semn de profund respect și compasiune. A fost o recunoaștere tăcută a pierderii ei, un gest care trecea dincolo de rolurile de acuzat și acuzator. Era un gest de la o ființă umană îndurerată la alta. Acel gest simplu a dărâmat ultimul zid de apărare al Elenei. A înțeles cu o claritate orbitoare că omul din fața ei nu era sursa suferinței sale, ci poate o altă victimă a aceleiași tragedii. Compasiunea lui tăcută era mai puternică decât orice negare, mai convingătoare decât orice pledoarie. Nu era gestul unui criminal, nici al unui nebun. Era gestul unui om care înțelegea durerea pentru că probabil o purta și el. Lacrimile au început să-i curgă pe obraji, lacrimi nu de furie, ci de o tristețe copleșitoare și de o îndoială insuportabilă. S-a întors brusc și a plecat aproape în fugă, fără să se mai uite înapoi, lăsându-l pe Ilie singur pe bancă, la fel de tăcut și demn ca întotdeauna. În timp ce se îndepărta de azil, o singură întrebare îi răsuna în minte, ca un clopot de alarmă. Doamne, ce-am făcut? Zvonurile despre vizita căpitanului Ionescu, urmată de cea a Elenei, au început să circule discret în interiorul azilului. Personalul medical, obișnuit cu rutina monotonă a uitării, a început să-l privească pe Ilie cu alți ochi. Tăcerea sa nu mai era interpretată ca un simptom al alienării, ci ca o formă de rezistență, o demnitate care impunea un respect involuntar. O asistentă mai tânără, impresionată de calmul său, a început să-i aducă în secret cărți vechi de istorie militară și strategie pe care le găsise în biblioteca abandonată a instituției. Ilie le primea cu o înclinare recunoscătoare a capului și le citea cu o concentrare intensă, subliniind pasaje cu o unghie, ca și cum ar fi corectat erorile trecutului. Încet, aproape imperceptibil, celula sa se transforma dintr-o închisoare într-un birou de strateg. La câteva zile după vizita sa, căpitanul Ionescu a început să facă propriile cercetări, pe ascuns. Mânat de îndoiala plantată de harta de pietre, a dezgropat arhivele militare legate de construcția podului. Documentele erau vechi, prăfuite, multe dintre ele clasificate. A petrecut nopți întregi citind rapoarte tehnice, schițe și corespondență oficială. Ceea ce a descoperit l-a îngrozit. A găsit rapoarte inițiale semnate de un tânăr locotenent pe nume Coman, care aprobau o modificare a proiectului original pentru a reduce costurile. Apoi a găsit un memoriu ulterior scris de comandantul de atunci, Ilie, care avertiza cu fermitate asupra riscurilor structurale ale acelei modificări, recomandând oprirea imediată a lucrărilor. Acel memoriu fusese clasificat ca ignorat și îngropat sub teancuri de alte documente. Adevărul era acolo, negru pe alb, ascuns în birocrația militară. Această descoperire l-a plasat pe Ionescu într-o poziție imposibilă. Loialitatea sa față de general, omul care îi ghidase cariera, se lovea acum de loialitatea față de adevăr și de codul de onoare al armatei. Realiza că generalul Coman nu doar că mușamalizase o eroare catastrofală, dar sacrificase conștient un om nevinovat pentru a-și salva propria reputație. Fiecare medalie de pe pieptul generalului părea acum pătată de această trădare. Ionescu se simțea complice. Tăcerea sa îl făcea parte din minciună. Într-o noapte târzie, stând singur în biroul său, cu dosarul deschis în față, a luat o decizie. Nu știa încă cum, dar știa că trebuia să facă ceva. Nu putea lăsa un erou să putrezească într-un azil, în timp ce un impostor era aclamat de o națiune întreagă. Sămânța revoltei tăcute fusese plantată. Elena, la rândul ei, nu mai putea trăi cu certitudinea care o susținuse atâția ani. Gestul lui Ilie o dezarmase complet. A început să vorbească cu alți bătrâni din sat, oameni care își aminteau de Ilie înainte de tragedie. Poveștile pe care le auzea nu se potriveau cu imaginea monstrului. Își aminteau de un comandant drept, exigent, dar respectat. Un om care cunoștea fiecare soldat pe nume, un lider care nu ar fi sacrificat niciodată viețile oamenilor din neglijență. Lent, o nouă imagine a lui Ilie a început să se contureze în mintea ei, una care contrazicea violent judecata colectivă a satului. A înțeles că furia lor și a ei, în special, avusese nevoie de un vinovat, iar Ilie, cu tăcerea și izolarea sa, fusese ținta perfectă. Vinovăția a început să-i roadă sufletul, înlocuind treptat durerea oarbă. Într-o seară, Elena a găsit un cufăr vechi al soțului ei, care fusese și el militar și lucrase sub comanda lui Ilie. Răscolind printre amintiri,
A dat peste o fotografie veche de la ceremonia de inaugurare a podului. În imagine apăreau mai mulți ofițeri. În centru, comandantul Ilie cu o expresie sobră, aproape îngrijorată. Lângă el, un tânăr locotenent, zâmbitor și plin de sine, primea felicitări. Elena l-a recunoscut imediat. Era un general Coman mult mai tânăr. Privind fotografia, a simțit un fior rece. Expresia îngrijorată a lui Ilie contrasta puternic cu exuberanța lui Coman. Era ca și cum Ilie știa deja că ceva era greșit. Fotografia nu era o dovadă, dar era o piesă dintr-un puzzle care începea să prindă o formă înfricoșătoare în mintea ei. Schimbarea, deși lentă, era de neoprit. În azil, Ilie continua să citească și să observe, conștient poate de undele pe care prezența sa tăcută le provoca în lumea de afară. Nu făcea nimic pentru a grăbi lucrurile. Aștepta. Cu aceeași răbdare cu care un strateg așteaptă momentul potrivit pentru a muta piesa decisivă pe tabla de șah. Demnitatea sa intactă devenise o forță activă, un catalizator care obliga conștiințele celorlalți să se trezească. Nu mai era doar un bătrân uitat, ci un centru de greutate moral în jurul căruia destinele începeau să se rearanjeze. Echilibrul de putere, atât de vizibil în piață, se inversa acum în tăcere. Puterea exterioară a generalului se eroda din interior, în timp ce puterea interioară a lui Ilie creștea, influențând lumea dincolo de zidurile azilului. În biroul său, generalul Coman simțea această schimbare ca pe o scădere a presiunii barometrice înainte de o furtună. Rapoartele evazive ale lui Ionescu, zvonurile despre vizita Elenei la azil, toate erau semne că situația îi scăpa de sub control. Încercarea sa de a-l reduce pe Ilie la tăcere avusese efectul opus. Transformase un om într-un simbol, iar tăcerea sa într-o acuzație mai puternică decât orice cuvânt. Ordinea pe care o impusese cu atâta brutalitate se dovedea a fi fragilă, construită pe o fundație de nisip. Se simțea din ce în ce mai izolat, înconjurat nu de subalterni loiali, ci de oglinzi care îi reflectau propria vinovăție. Începea să înțeleagă că adevăratul prizonier nu era Ilie, închis în azil, ci el, închis în fortăreața de minciuni pe care și-o construise singur. Într-o noapte, incapabil să doarmă, Coman a deschis un sertar secret al biroului său. Înăuntru, printre documente vechi și fotografii uitate, se afla un obiect mic pe care nu avusese puterea să-l arunce. O busolă de alamă, identică cu cea a lui Ilie. Fusese un cadou de absolvire de la mentorul său. A luat-o în mână. Metalul rece părea să ardă. Acul, în loc să indice nordul, părea să arate direct spre inima sa, acuzându-l. A strâns-o în pumn până când marginile i-au tăiat în piele. Nu mai era un simbol al onoarei, ci al trădării. A înțeles în acel moment că oricât de departe ar fi trimis omul, nu putea scăpa de adevărul pe care acesta îl reprezenta. Furtuna se apropia, iar el era exact în centrul ei. În sat, Elena a luat fotografia și a pus-o într-un plic. A doua zi dimineață a trimis-o, fără niciun bilet, la biroul căpitanului Ionescu. Nu știa ce efect va avea, dar era un gest pe care simțea că trebuie să-l facă. Era modul ei de a spune: și eu am început să văd. Fotografia, odată ajunsă la destinație, a acționat ca piesa finală a puzzle-ului pentru Ionescu. A pus-o lângă memoriul lui Ilie și lângă rapoartele semnate de Coman. Imaginea a confirmat totul, îngrijorarea expertului și aroganța ambițiosului. Nu mai avea nicio îndoială. Acum avea dovezi, atât documentare cât și simbolice. Tăcerea sa trebuia să se sfârșească. Nu mai era o chestiune de loialitate, ci de justiție. La azil, într-o după-amiază liniștită, Ilie a terminat de citit ultima carte. A închis-o cu grijă și a așezat-o pe noptieră. Apoi s-a apropiat de fereastră și a privit cerul. Pe chipul său nu se citea nici triumf, nici nerăbdare. Era doar o seninătate profundă a omului care știe că și-a jucat corect rolul și că acum trebuie doar să aștepte ca piesele să cadă la locul lor. Nu el era cel care trebuia să lupte. Adevărul avea propria sa forță, una lentă, dar implacabilă ca mișcarea plăcilor tectonice. El nu făcuse decât să stea nemișcat ca un far, permițând celor rătăciți în întuneric să-și găsească în cele din urmă drumul spre lumină. Virajul tăcut se încheiase. Scena era pregătită pentru furtuna revelației. Ceremonia anuală de comemorare a victimelor podului era un ritual solemn, o rană pe care comunitatea o redeschidea în fiecare an pentru a nu uita. Piața, altădată scena umilinței lui Ilie, era acum aranjată cu o sobrietate oficială. Scaune aliniate, o tribună acoperită cu catifea neagră și un steag în bernă.
Generalul Coman prezida, ca în fiecare an, întruchiparea autorității și a durerii naționale. Purta uniforma de gală, medaliile sale sclipind rece în lumina palidă a dimineții. În aer plutea o tensiune nefirească, o liniște prea grea, ca aerul dinaintea unei furtuni. Coman simțea o gheară rece în stomac, o presimțire pe care o tot alungase, dar care acum revenea cu o forță copleșitoare. Scana mulțimea cu o privire rigidă, încercând să pară stăpân pe o situație care, în adâncul sufletului său, știa că îi scapă iremediabil de sub control. Fiecare murmur din public, fiecare privire ațintită asupra sa îi părea o acuzație tăcută. În momentul în care generalul s-a apropiat de microfon pentru a-și începe discursul, un sunet neașteptat a rupt tăcerea protocolară. Nu era o mașină oficială, ci zgomotul familiar și discret al unei ambulanțe care rula la viteză mică. Toate capetele s-au întors. Vehiculul s-a oprit la marginea pieței, iar ușile din spate s-au deschis lent, nu cu urgența unui act medical, ci cu solemnitatea unui eveniment planificat. Asistenta cea tânără a coborât prima. Apoi l-a ajutat să coboare pe Ilie. Nu mai era bătrânul prăfuit și încovoiat din ziua linșajului. Era îmbrăcat în haine simple, dar curate, stătea drept cu o demnitate care părea să emane din interior. Nu privea pe nimeni anume, ci doar contempla scena cu o seninătate de neclintit. Prezența sa a fost un șoc electric. Murmurele s-au transformat într-o undă de uluială care a străbătut mulțimea. Pentru Coman a fost ca și cum fantoma conștiinței sale tocmai se materializase în fața tribunalului său public. Înainte ca cineva să poată reacționa, căpitanul Ionescu a pășit în față, ieșind din rândurile ofițerilor. Ținea în mână un dosar subțire, dar care părea să cântărească o tonă. S-a oprit în fața tribunei și l-a privit direct pe generalul Coman. Nu era sfidare în ochii săi, ci o hotărâre rece, dureroasă, a unui om care își îndeplinește o datorie mai presus de orice loialitate personală. Domnule general, a spus el, cu o voce clară și fermă care a răsunat în tăcerea bruscă a pieței. Cu tot respectul, cer permisiunea de a adresa câteva cuvinte în memoria victimelor. Cuvinte care trebuie spuse de prea mult timp. Cererea sa, formulată protocolar, era de fapt o declarație de război. Toată lumea a înțeles că ceremonia se încheiase și că un alt fel de judecată era pe cale să înceapă. Ilie, în spatele mulțimii, a rămas nemișcat, un observator tăcut al furtunii pe care prezența sa o declanșase. Chipul generalului Coman s-a transformat într-o mască de furie înghețată. Autoritatea sa fusese contestată public în cel mai solemn moment. Căpitane Ionescu, retrageți-vă imediat, a tunat el, vocea sa fiind amplificată de microfon, un ordin menit să zdrobească orice insubordonare. Acesta este un moment de reculegere, nu o scenă pentru ambiții personale. Veți răspunde pentru această insolență. Încerca să restabilească controlul prin forță, să intimideze, să închidă fisura înainte ca aceasta să se transforme într-o prăpastie. Dar în ochii săi se citea disperarea. Privirea sa fugea involuntar spre silueta calmă a lui Ilie, apoi revenea la Ionescu, prinzându-l într-un triunghi al adevărului din care nu mai exista scăpare. Mulțimea, simțind slăbiciunea din spatele furiei, a rămas tăcută, așteptând următoarea mișcare. Puterea generalului se baza pe supunere, iar în acel moment nimeni nu se mai supunea. Ionescu nu s-a clintit, a ignorat ordinul ca și cum nu l-ar fi auzit. Cu o mișcare deliberată a deschis dosarul. Acum mulți ani, a început el, adresându-se direct mulțimii, nu generalului. Înainte ca podul să fie construit, comandantul de atunci, domnul Ilie, a redactat acest memoriu. A ridicat o foaie îngălbenită de timp. Avertiza în termeni tehnici clari că modificările aduse proiectului original pentru a reduce costurile vor duce la o instabilitate structurală catastrofală în condiții de viitură. El a cerut oprirea imediată a lucrărilor. A făcut o pauză, lăsând cuvintele să pătrundă în conștiința fiecărui om prezent. Apoi a adăugat cu o greutate zdrobitoare. Acest avertisment a fost clasificat și ignorat. Tăcerea care a urmat a fost mai asurzitoare decât orice strigăt. Adevărul, îngropat atâția ani, ieșea la suprafață cuvânt cu cuvânt. Fără să aștepte o reacție, căpitanul a scos un alt set de documente din dosar. Și acestea, a continuat el cu aceeași voce implacabilă, sunt rapoartele care aprobau acele modificări periculoase. Ele poartă o singură semnătură,
cea a unui tânăr și ambițios locotenent dornic să impresioneze superiorii prin eficiență economică. A ridicat documentele în aer, iar soarele a luminat pentru o clipă numele caligrafiat în partea de jos a paginii. Coman. Nu a mai fost nevoie de nicio explicație. Conexiunea era brutală, de necontestat. În câteva secunde, Ionescu demolase o legendă construită în 10 de ani, folosind doar cerneala uscată a trecutului. Oamenii se priveau unii pe alții cu o groază mută, înțelegând în sfârșit dimensiunea înșelăciunii în care trăiseră. Atunci, o voce tremurată s-a ridicat din mulțime. Era Elena. Fața ei, brăzdată de lacrimi, nu mai exprima furie, ci o durere sfâșietoare și o înțelegere teribilă. Înainta, clătinându-se, ținând în mână fotografia veche. A ajuns în fața tribunei și a ridicat-o, arătând-o tuturor. La inaugurare, a șoptit ea, cuvintele gâtuite de emoție. Uitați-vă la fețele lor. Comandantul Ilie era singurul care nu zâmbea. Era singurul care știa. Imaginea a început să circule din mână în mână, o relicvă tăcută care oferea dovada umană, emoțională, a ceea ce documentele oficiale tocmai demonstraseră. Fotografia aceea, cu contrastul ei izbitor între îngrijorarea unui om de onoare și zâmbetul triumfător al unui trădător, a fost lovitura de grație. Nu mai era o chestiune de rapoarte și semnături, ci de suflete. Toate privirile s-au întors spre generalul Coman. Stătea singur pe tribună, o statuie goală pe un piedestal care se fărâmița sub picioarele lui. Uniforma sa, odată un simbol al puterii absolute, părea acum un costum de carnaval grotesc și nepotrivit. Medaliile atârnau ca niște pietre de moară pe pieptul său. Paloarea îi se instalase pe chip, ștergând orice urmă de autoritate. L-a privit pe Ilie, care stătea în continuare la distanță, calm, privindu-l nu cu triumf, ci cu o tristețe adâncă, aproape paternă. Era privirea mentorului care își vede discipolul complet pierdut, o privire care nu condamna, ci doar constata o tragedie morală. În acea privire, Coman a văzut oglinda întregii sale vieți, o viață construită pe o minciună care tocmai se prăbușise. Umerii i s-au prăbușit. Întreaga sa postură, antrenată 10 de ani să exprime comandă și control, s-a frânt. Generalul a dispărut, lăsând în urmă doar un om zdrobit de propria sa istorie. A dus microfonul la buze, mâna tremurându-i vizibil. Vocea i-a ieșit la început ca un șuierat, un sunet sugrumat de rușine. A tușit, a tras aer în piept și a încercat din nou. De data aceasta cuvintele au ieșit. Goale de orice urmă de aroganță, purtând doar greutatea unei mărturisiri amânate prea mult. Este adevărat, a spus el, iar sunetul propriei voci părea să-l surprindă. Totul este adevărat. Comandantul Ilie a încercat să oprească dezastrul, cel responsabil, cel care a semnat. Am fost eu. Mărturisirea a plutit deasupra pieței, o sentință finală și de necontestat pronunțată de însuși acuzatul. Liniștea care a urmat a fost absolută, o tăcere de mormânt care a înghițit orice sunet, orice respirație. În această liniște, Coman a făcut un gest lent, mecanic, ca un somnambul. Cu degete neîndemânatice și-a desprins de pe piept cea mai înaltă distincție, medalia virtuții militare pe care o primise tocmai pentru gestionarea eroică a crizei de după prăbușire. A coborât treptele tribunei pășind ca un om care merge spre eșafod. Mulțimea i-a făcut loc în tăcere, un culoar de rușine și milă. S-a oprit în fața lui Ilie. Nu a îndrăznit să-i întâlnească privirea. Cu capul plecat i-a întins medalia. Obiectul strălucitor, simbolul unei onoare furate, zăcea pe palma sa tremurândă. Nu era o iertare cerută, ci o restituire. O recunoaștere a faptului că adevărata onoare stătuse, în tot acest timp, în tăcerea demnă a omului pe care el îl distrusese. În momentul în care degetele lui Ilie s-au apropiat de medalie, o adiere de vânt a străbătut piața, făcând steagul în bernă să freamăte. Busola de alamă, pe care Ilie o ținea discret în cealaltă mână, a prins o rază de soare, proiectând o sclipire fugară pe chipul înfrânt al generalului. Pentru o clipă, cei doi bărbați au rămas așa, suspendați în timp, unul oferind simbolul minciunii sale, celălalt ținând simbolul adevărului său. Puterea nu doar că se inversase, fusese redefinită, nu mai stătea în uniforme și medalii, ci în capacitatea de a înfrunta adevărul. În acea tăcere încărcată, Ilie nu a luat medalia. A pus pur și simplu mâna sa peste cea a generalului, acoperind obiectul strălucitor. Un gest care nu era nici de acceptare, nici de respingere, ci ceva mult mai complex.
începutul unei lungi și dureroase căi spre împăcare. Mâna aspră a lui Ilie, acoperind medalia, și mâna tremurândă a lui Coman, a fost un gest care a suspendat timpul. Tăcerea din piață s-a adâncit, transformându-se dintr-o absență a sunetului într-o prezență palpabilă, o pătură grea de înțelegere și rușine colectivă. Pentru prima dată în decenii, generalul Coman s-a simțit complet dezarmat, nu de o forță superioară, ci de un act de neînțeles de compasiune. Zidul de control pe care și-l construise s-a prăbușit în tăcere, iar sub el a apărut omul, fragil, înfrânt și copleșit de greutatea unei vieți trăite în minciună. O lacrimă, apoi alta, au început să-i curgă pe chipul impasibil, trasând cărări curate prin praful emoțional al mărturisirii. Nu a încercat să le șteargă. Erau prima dovadă a unei dureri autentice, o eliberare dureroasă a unei vinovății purtate prea mult timp în singurătate. Cu o mișcare lentă, aproape ceremonială, Ilie și-a retras mâna. Nu a luat medalia. În schimb, cu o presiune blândă, dar fermă, a împins mâna lui Coman înapoi spre pieptul acestuia, forțându-l să-și reprimească simbolul onoarei furate. Mesajul era clar și tăcut. Povara aceasta îți aparține, la fel ca și drumul spre mântuire. Apoi, fără a mai arunca o privire nimănui, Ilie s-a întors. Mulțimea, care cu săptămâni în urmă îl înconjura ca o haită, s-a despicat acum în fața lui cu un respect aproape religios, creând un culoar prin care bătrânul a pășit cu o demnitate regală. Nu mergea ca un om exonerat, ci ca un principiu moral care își relua locul în lume. Fiecare pas al său pe pământul reavăn al pieței era o rescriere a istoriei, o demonstrație tăcută că adevărata putere nu stă în a comanda, ci în a îndura. Rămas singur în centrul atenției mute, Coman a strâns medalia în pumn până când metalul rece i-a intrat în carne. A ridicat privirea și a întâlnit ochii oamenilor. Nu mai erau acuzatori, ci oglinzi ale propriei sale rușini, reflectând o milă care îl durea mai mult decât orice dispreț. A înțeles că sentința sa nu va fi dată într-un tribunal, ci în fiecare zi a vieții care îi mai rămăsese, sub povara acestei amintiri. Fără a mai spune un cuvânt, s-a îndreptat spre mașina sa oficială, dar mersul său nu mai era cel al unui comandant. Era mersul greoi al unui pelerin care abia pornea pe un drum lung și anevoios, un drum al penitenței pe care trebuia să-l parcurgă singur. Ușa mașinii s-a închis în urma sa cu un sunet sec, sigilând sfârșitul unei ere și începutul unei ispășiri. Zilele care au urmat au adus cu ele o schimbare seismică. Mărturisirea publică a lui Coman a declanșat o anchetă oficială, de data aceasta reală și necruțătoare. Capitanul Ionescu, promovat pentru integritatea sa, a condus comisia cu o determinare sobră, nu pentru a vâna vinovați, ci pentru a restaura adevărul. Arhivele au fost redeschise, documentele au fost reexaminate, iar fiecare piesă a puzzle-ului a fost așezată la locul ei. Numele lui Ilie a fost complet reabilitat, nu doar legal, ci și moral. Un decret prezidențial i-a anulat retroactiv orice acuzație și i-a restaurat gradul militar și onoarea, transformându-l oficial în eroul care fusese dintotdeauna în tăcere. Povestea sa a devenit o legendă națională despre rezistență și demnitate în fața nedreptății. Ilie a fost eliberat din azil și s-a întors în satul său, dar nu în coliba dărăpânată. Comunitatea, mistuită de o vinovăție colectivă, i-a oferit cea mai bună casă, una curată, cu o mică grădină în față. A acceptat-o cu aceeași grație liniștită cu care își acceptase și exilul. Oamenii care înainte îl scuipau, acum își plecau capul în fața lui. Îi lăsau la poartă coșuri cu pâine caldă, fructe și flori, ofrande tăcute ale unei căințe profunde. El nu le refuza, dar nici nu încuraja familiaritatea. Primea aceste gesturi ca pe o recunoaștere a unei datorii morale plătite, înțelegând că iertarea nu era un act pe care el îl putea oferi, ci un proces pe care fiecare trebuia să-l parcurgă în propria conștiință. Elena a fost prima care a avut curajul să-i treacă pragul. Nu a venit cu scuze elaborate care ar fi sunat goale. A adus cu ea un mic buchet de flori de câmp, aceleași flori pe care fiul ei le culegea de pe malul râului. Le-a așezat într-un pahar cu apă pe masa din bucătărie și a rămas în picioare privindu-l pe Ilie. Ochii ei, secătuiți de atâta plâns, reflectau acum o durere purificată de ură. "Iartă-mă", a șoptit ea, iar cuvântul a cuprins nu doar propria vinovăție, ci și pe cea a întregului sat. Ilie, care stătea pe un scaun la fereastră, a întors capul și a privit-o lung. Apoi a înclinat ușor din cap. Nu era o absolvire,
ci o recunoaștere a suferinței comune, un gest care îi permitea Elenei să înceapă în sfârșit să se vindece. Între timp, căderea lui Coman a fost totală și publică. A demisionat din toate funcțiile înainte de a fi demis. În fața tribunalului militar a refuzat orice avocat și a pledat vinovat la toate capetele de acuzare, de la obstrucționarea justiției la mărturie mincinoasă. A ascultat sentința, degradarea militară și ani grei de închisoare, cu o expresie de ușurare ca un om care primește în sfârșit pedeapsa pe care o căutase inconștient o viață întreagă. În timpul procesului nu a încercat niciodată să se justifice sau să-și atenueze faptele. Singura sa cerere a fost ca pensia sa militară să fie redirecționată către un fond pentru familiile victimelor prăbușirii podului. A fost primul său act concret de reparație, o încercare de a transforma rușinea în ceva constructiv. După pronunțarea sentinței, înainte de a fi transferat la penitenciar, Coman a cerut permisiunea de a-l vedea pe Ilie pentru ultima oară. Întâlnirea a avut loc departe de ochii lumii, pe malul râului, lângă noul pod, un monument solid și sigur al adevărului restabilit. Era o dimineață rece de toamnă, iar ceața plutea deasupra apei. Cei doi bărbați, acum amândoi bătrâni, unul în haine civile, celălalt în uniforma simplă a unui om liber, au stat mult timp în tăcere privind curentul apei. Râul, martor tăcut al tragediei, al minciunii și al revelației, era acum scena acestui epilog tăcut, în care cuvintele păreau de prisos. Tensiunea dintre ei dispăruse, înlocuită de o melancolie grea, o înțelegere a fragilității umane. Coman a fost cel care a rupt tăcerea cu vocea gâtuită, lipsită de orice urmă de autoritate. Nu ți-am cerut iertare, Ilie, a spus el privind fix în gol, pentru că știu că nu o merit. Am venit doar să știi că în fiecare zi, în spatele fiecărei medalii și a fiecărui salut militar, busola ta îmi arăta unde e nordul, și eu alegeam conștient sudul. A scos din buzunarul hainei civile busola de alamă, identică cu a lui Ilie, acum un obiect care îl ardea. A întins-o, oferind-o înapoi creatorului său. Nu mai am niciun drept să o port. Am pierdut acest drept cu mult timp în urmă. Gestul era o capitulare finală, recunoașterea completă a falimentului său moral. Ilie s-a uitat la busola din mâna tremurândă a lui Coman, apoi la chipul brăzdat de regrete al fostului său discipol. A vorbit pentru prima oară direct cu el, iar vocea sa, deși slăbită de ani, era limpede și fermă. O busolă nu este făcută să-ți arate drumul pe care trebuie să mergi, Coman, a spus el încet. Ea îți arată doar unde este nordul, drumul, bun sau rău, îl alegi singur, la fiecare pas. A făcut o pauză, apoi a adăugat, cu o blândețe neașteptată. Se pare că în sfârșit ai găsit din nou nordul. Nu a luat busola. În schimb, a pus mâna peste cea a lui Coman și i-a închis degetele peste ea. Păstrează-o, ca să nu-l mai pierzi niciodată. Coman a rămas cu pumnul strâns în jurul busolei, simțind căldura mâinii lui Ilie și greutatea cuvintelor sale. A înțeles atunci că mântuirea nu însemna ștergerea trecutului, ci asumarea lui pentru a construi un viitor diferit. Iertarea pe care o primise nu era o absolvire, ci o încredințare, responsabilitatea de a trăi de acum înainte în acord cu acel nord moral regăsit. A ridicat privirea și, pentru prima dată, l-a privit pe Ilie în ochi, nu ca pe un acuzator sau o victimă, ci ca pe singurul său reper. O lacrimă i-a căzut pe carcasa de alamă a busolei. Nu era o lacrimă de durere, ci de o speranță fragilă. În acea dimineață rece, pe malul râului, un general a murit și un om a început să învețe cum să trăiască din nou. Anii s-au așternut peste sat ca un strat fin de praf, ștergând amintirile ascuțite, dar nu și lecțiile învățate. Piața, odinioară un tribunal al furiei populare, devenise un loc liniștit, unde copiii se jucau în jurul fântânii, iar bătrânii stăteau la umbra nucilor. Podul nou, solid și elegant, nu mai era doar o construcție, ci un monument al adevărului, o mărturie tăcută a faptului că fundațiile cele mai puternice sunt cele clădite pe onoare. Ilie era o prezență constantă în acest peisaj reînnoit. Nu mai era proscrisul, ci conștiința tăcută a comunității. Locuia în aceeași casă modestă, iar plimbările sale zilnice prin sat erau un ritual respectat de toți. Oamenii îl salutau cu o înclinare a capului, un gest care conținea respect, vinovăție și o profundă recunoștință. El răspundea cu aceeași privire senină care nu judeca, ci doar înțelegea.
Nu devenise o celebritate, ci un reper moral, un nord tăcut spre care întreaga comunitate învățase, în sfârșit, să se orienteze. După ce și-a ispășit sentința, Coman s-a întors. Nu ca general, ci doar ca om. Și-a vândut toate proprietățile și s-a mutat într-o casă mică la marginea satului, ducând o viață de penitență autoimpusă. Zilele sale urmau un ritm simplu, de muncă fizică și tăcere. Repara gardurile văduvelor, ajuta la școala locală, curăța de buruieni cimitirul unde erau îngropate victimele podului. Fiecare gest era o rugăciune nerostită, fiecare picătură de sudoare, o formă de ispășire. Nu căuta iertarea în ochii oamenilor pe care îi evita cu o umilință dureroasă, ci în utilitatea muncii sale. Uniforma, medaliile, autoritatea, toate dispăruseră, lăsând în urmă doar un bărbat bătrân care încerca să repare, bucată cu bucată, o lume pe care o sfărâmase cu mâinile lui. Era o prezență fantomatică, un memento viu al prețului pe care îl are ambiția lipsită de conștiință. Vindecarea comunității a fost un proces lent, dar profund. Elena, eliberată de povara urii, a transformat durerea într-o forță constructivă. A înființat o fundație mică, finanțată din despăgubirile primite și din pensia la care Coman renunțase, o fundație care oferea burse copiilor talentați din sat. Biroul ei era o cameră mică, plină de fotografii zâmbitoare ale tinerilor pe care îi ajuta să viseze la un viitor. O vizită adesea pe Ilie, aducându-i plăcinte calde și vești despre progresele copiilor. Nu mai vorbeau niciodată despre pod sau despre trecut. Conversațiile lor erau despre prezent, despre semințele de speranță plantate în pământul reavăn al unei tragedii asumate. Satul învățase cea mai grea lecție. Justiția adevărată nu înseamnă să găsești un vinovat, ci să repari ce a fost stricat și să te asiguri că nu se va mai întâmpla niciodată. Într-o după-amiază aurie de toamnă, scena tăcută a pieței oferea imaginea perfectă a acestei noi ordini morale. Ilie stătea pe banca sa obișnuită, privind jocul de umbre al frunzelor. La câțiva metri distanță, Coman mătura cu gesturi lente și precise aleea care ducea la micul monument al victimelor. Nu schimbau niciodată o vorbă, dar între ei exista o legătură invizibilă, un dialog mut purtat în spațiul dintre remușcare și acceptare. Era o priveliște cu care sătenii se obișnuiseră, un tablou viu care rezuma întreaga lor istorie recentă. Eroul tăcut și penitentul zelos, împărțind același soare, aceeași tăcere, fiecare purtându-și povara cu demnitate. Prezența lor simultană în inima comunității nu era o sursă de tensiune, ci o dovadă stranie și puternică a faptului că cele mai adânci răni se pot vindeca, chiar dacă cicatricile rămân vizibile pentru totdeauna. Liniștea a fost întreruptă de glasurile vesele ale unui grup de școlari. Conduși de învățătoarea lor, se apropiau de Ilie, un băiețel cu ochi curioși. Unul dintre bursierii fundației Elenei ținea în mâini un model mic din bețe de chibrit al noului pod. S-a oprit în fața bătrânului și l-a întrebat cu inocența pură a copilăriei: „Domnule comandant, este adevărat că o busolă te ajută să construiești lucruri care nu se dărâmă niciodată?” Întrebarea a plutit în aerul rece al după-amiezii, o săgeată de o simplitate dezarmantă care a străpuns straturile de complexitate ale trecutului. Coman, auzind întrebarea, s-a oprit din măturat, cu inima strânsă. Întreaga dramă a vieții lor, redusă la curiozitatea unui copil, căpăta dintr-o dată o claritate dureroasă și esențială. Ilie nu a răspuns imediat. Privirea sa a trecut de la chipul luminos al copilului la silueta încremenită a lui Coman de cealaltă parte a pieței. A văzut cum mâna fostului general s-a dus instinctiv la buzunarul hainei, acolo unde ținea busola. Un zâmbet abia schițat a apărut pe buzele lui Ilie. A scos din propriul buzunar busola sa veche de alamă, tocită de timp și de atingerea degetelor. Nu i-a dat-o copilului. A ținut-o în palma sa, lăsând soarele să-i mângâie carcasa metalică. „O busolă nu construiește nimic”, a spus el cu o voce blândă, dar care a răsunat în tăcerea pieței. „Ea îți arată doar unde este nordul. Tu ești cel care trebuie să mergi drept.” Cuvintele erau pentru copil, dar mesajul era pentru omul care, la câțiva pași distanță, învățase în sfârșit ce înseamnă să mergi drept, chiar și atunci când drumul este anevoios. Copilul a privit busola cu uimire, ca pe un obiect magic. De cealaltă parte a pieței, Coman a scos încet propria sa busolă. A privit-o preț de o clipă, apoi și-a ridicat ochii spre Ilie. Pentru prima oară după mulți ani, în privirea sa nu mai era rușine sau durere, ci o formă de pace.
A înclinat ușor din cap, un gest de înțelegere și acceptare. Adevăratul nord nu fusese niciodată o direcție geografică, ci un principiu al sufletului. Ilie, cu misiunea îndeplinită, și-a întors atenția spre copii, răspunzând la întrebările lor despre stele și hărți. Imaginea finală a fost cea a comandantului reabilitat, înconjurat de viitor, predând ultima și cea mai importantă lecție. Onoarea nu este o medalie pe care o primești, ci o busolă interioară pe care alegi în fiecare zi să o urmezi.